Acest program poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului: divertisment. Mă, ne-ai nebunit cu camera aia. Ce faci cu ea, mă, Mimi? Vă fac vedete noul meu film de comedie. Ia uzi, mă. Hai, lasă-ne cu filmul tău, face. Bă, băieți, ce? Nu intrăm și noi înăuntru. Ce faceți, mă? Unde vreți să vă duceți, a? Mimi, Bă, niciun habar, Mimi. Eu v-am spus de acasă că mergem direct la cascada următoare. Băi, Lili, mă, ce mă intrăm înăuntru, mâncăm un mic, bem și noi o bere și mai mergem. Lasă-mă că mâncați pe drum, avem mâncare destulă în rucsac. Hai, cu cântec înainte, marș. Haide, mă! Lilian, piepcărarea spre cascada urlătoare. Lilian, piepcărarea spre cascada urlătoare. Hai, bo, la munte e mișto. Avem bocanci, avem rucsac și dăm din graci. Hai, bo, la munte e mișto. Avem bocanci, avem rucsac și dăm din graci. Hai, americane, hai! La munte e mișto. Apă! Apă, Costele! Apă, băi! Hai, mamă, că ajungem la cascada, lăsați pălăceala! Auzi, dar n-ai vrea tu să iei puțin rucsacul ăsta să vezi ce greu e? Aoleu, ia închipuie-ți tu că e plin cu bere, să vezi ce ușor ți se pare! Hai, mă, hai, gata, pauză s-a terminat! Hai, Lelu, hai, tata, hai! Ah, ce bună mă ăsta! Hai! Hai cu stelușule! Aoleu, băi, frate! Uite, băi, aoleu, băi! Iar v-ați oprit? Ați obosit. Noi? Noi să obosim? Ne-am oprit să facem niște poze, băi! Da? Ia uite ce frumos e aici! Filmează și pe aici! Auzi, spune-mi și mie, unde vezi tu ceva frumos aici? Ia uite! Eu nu văd nimic interesant. Cum, bă? Decât pe voi, cum cărați rucsacii ca proști. Ai îmbătrânit? Nu mai guști aventura! Lasă că o guști tu cu costel destul. Eu nu vreau să o parte la degustarea asta. Dați prețuieți, unde suntem, mă? Chiar, bă! Îți spun imediat, Lilișu, stai să ne uităm pe carte. Imediat îți spun. Ia, fii atentă. Așa. Uite, aici suntem. Aici, mă? Ce vorbești? Stați, mă! Aici suntem, mă, că uite, e figurat și râul de jos. Uite, mă, da, aici, mă! Uite, aici Ia suntem. dați încoace, mă, bar n-aveți unde suntem. Acolo unde am spus eu, acolo. Băi, gata. Din momentul ăsta preiau conducerea grupului, da? Așa, foarte bine. Vă spun eu unde suntem. Zi. Băi! Fiți atenți! Uite niște căi! Chiar, bă. Ha, ce noroc avem! Îi închiriem și ajungem mai repede la cascadă. Da, Vreau și eu un căluț. Popa, tu nu. Tu o să mergi pe jos. La cât ești de gras, o să omor calul. Hai, gata. Îl cumperi de nou! Bă, hai! Bă, ce baftă avem! Hai! Ați așa! Ușor. Bine că ne oprim, că am bășit în talpă. Bă, preferam să am bășici în talpă decât bătături la fund. Bă, fraților, eu cred că ne-am rătăcit, mă. Trebuia să fim de mult la cascadă, bă. Da, mă. Nu s-ar putea să ai dreptate. Dar eu zic, haideți să ne umplem bidoanele și după aia vedem ce facem. Da. Hai, repede. Unde să-ți luați bidoane? Cine a legat caii? I-ați legat prost, au fugit toți caii, nu mai avem cai, vă dați seama? Uite, mă, frate! Extraordinar! E, să vedem acum ce facem, fraților. Da? Hai să vedeți și voi cum e fără cal, domne, să mai râdeți de mine. Băi, băieți, știți ce zic eu? Haideți să noptăm aici în poienița asta și mâine vom vedea ce facem. Ha?
Unde, mă, aici? Aici. Bă, dar mie mi-e frică americane. Ha? Ce ziceți? Unde, mă? Românașului place, sus la munte, la izvor. Haideți mai repede cu corturile alea, că ne prinde noaptea, da? Gata. Sau ne prinde ursul? Ursul. Nu v-am spus că zona e plină de urși? Ba nu! Eu am auzit că e o zonă plină de lupi. Dar vulpii nu sunt? Eu aș vrea să-mi cumpăr o blană de vulpe. Băi, ia nu mai vorbiți de animale sălbatice, că mie mi s-a făcut pielea de găină. Aoleu, ai ghinion, urșilor le plac găinile. Băi, stați, mă, liniștiți, mă. Cât sunt eu cu Nelu aici, nu vine niciun urs, băi. Că noi am făcut armata, mă, nenică. Păi ce le fac eu la urs, bă? Să vină ursul aici, el în față, eu aici și cu ăsta, șbang! Degeaba se dau ăștia mari, că eu presimt ceva nasol. Taci, mă, din gură, cobecești. Băi, haideți să mâncăm ceva mai bine, a? Da! Na, popa, tu nu. Trebuie să facem economie la mâncare și tu ești cel mai mare mâncău. Ești tăiat de la porție, gata. Bă, imediat. Bă, ce mișto e la uite, este? Da. Ia uite. În Poiana din pădure aveau casă 3 pitici. Vine ursul și le spune, fac din voi carne de mici. Terminați cu prostile, mă! Mai găsiți și voi să vorbiți de urs noaptea, mă! Băi, e ursul ăsta, bă! Unde-i cuțitul? E rucsac. Și unde-i rucsacul? E afară. Aoleu. Ce bun e salamul ăsta, doamne! Apa, stai că ursul vorbește, mă! Ia-o-ți, bă, tăticu! Ia stai, mă! Ce, mă, nepofică? Ce faci aici, mă? Dumnezeu salutați! Vorbăiam și eu de foame! Nu ți-e rușine, mă! Să vezi ce-ți fac eu pentru gluma asta proastă! Treci la tine în cort! Treci la tine în cort! Și lasă rucsacul aici! Ia uite, mă! Speriat! Bă, iar a început ăla, bă! Bă, n-am văzut! Băi, lea, papa! Termină, mă, cu glumele astea proaste cu ursul! Nu eu! Sunt la mine un cort! Bă, fetelor, vor vă țineți de prostii, bă? Nu! Și noi suntem aici în cort! Atunci cine? Ia ursul, bă! Ursul! Da, bă, micule, repede, bă! Ia! Ia! Stai, bă, că a fugit, bă! Bă, ce bine! Bă, ce bine, bă! Frate, bă! Dar unde e americanul, că nu l-am văzut? Nu știu, domnule, că nu era cu mine în cort! Aoleu, băi, asta e nasol, băi, fraților! De ce? Eu știu de la bunici că ursul fură oile și le pune la sub braț. Așa l-o fi luat și pe americanul. L-o fi luat la sub braț și o fi fugit cu el. E sinistru. Parcă am fi într-un film de groază. Mimi, ție nu ți-e frică? Văd că ești relaxată, filmezi. Am sânge de jurnalist de război. Eu zic să mergem să-l căutăm pe american. Hai, cine vine cu mine? Bine, și ce facem? Băi, fraților, singura noastră șansă este să întreținem viu acest foc toată noaptea. Cât timp va arde acest foc, nu se va apropia ursul de noi, clar? Da, corect. Tu nu vezi că focul începe să se stingă? Și lemne nu mai avem. Și care e problema? Vă dau toporișca să se ducă cineva în pădure după lemne. Cine se duce? Niciunul. Atunci, ce e de făcut? Bine, uite, pun eu fularul ăsta pe foc. Na. Cam puțin, Costele. Eu merg cu puloverul, domne. Neapăpicule, mergi tu cu ceva? Bine, domne, merg și eu cu șapca asta. Așa. Atâta doar? Dăm și noi, hainele noastre! Dăm și noi haine! Hai! Bă, fraților, s-a făcut dimineață! Băi, suntem încă în viață, ce bine, băi! Auzi, oare unde o fi ursul? Lasă ursul, unde o fi americanul, săracul? Chiar, bă! Americane! Americane! Americane!
ai avut o idee excelentă cu filmul ăsta horror comic. Tu îi sperii și eu îi filmez. Uite-te ce fețe au. Băi, Mimi, fii atentă. Trebuie să învârtim în cerc încă o zi sau două. Să creadă că au nimerit în cea mai tare pustietate, cea mai sălbatică pustietate. Telefoanele le luați? Normal, te le-am pe toate aici. Acum sunt chiar izolați la doar 3 minute de hotel. Băi, o să sunt film super, crede-mă. Ah! Bună, americane! Bună, Alberta! Dar cine e? E... Noaptea cu mine, ziua cu ea, a? Nu. E fiica mea. Măi, ți-am spus că am o fată. Ea este. Da, aveam ceva de discutat. Bine, iartă-mă. Mă duc să-mi iau ceva de mâncare. Ok. Da, eu mă duc să fac un duș. Nu uita, Costel știe că pe tine te-a luat ursul la sub braț și a fugit cu tine în pădure. Ai grijă, da? Ok. Se poate, nu se poate. Unde e? Trebuie neapărat să găsim harta aia, că altfel nu mai plecăm de aici. Nelu! Ha! Ce să mai găsim? Nu mai găsim nicio hartă, că am pus-o azi noapte pe foc. Gata, m-am adus aminte. Ce-ai făcut? Gata, suntem pierduți. Ia stați, mă, stați puțin. Bine că am fost eu deșteaptă și am luat o hartă cu mine. Bravo! Ia. Ești foarte deșteaptă. Ce să fac cu harta aia? E harta Bucureștiului. Băi! Americane! Americane! Ce faci, bine că ești în viața americană. Ce bine îmi pare că vă văd. Nu să credeți ce mi s-a întâmplat. Ce? M-a luat ursul azi noapte. Vedeți, mă, v-am spus eu, mă, vedeți și? M-a luat sub braț și a fugit cu mine prin toată pădurea asta. Incredibil. Și cum ai scăpat, mă, frate? M-a scăpat, nu știu, nu mai mi-aduc aminte. A sărit peste ceva și mi-a dat drumul. Așa. Și atunci m-am urcat într-un copac. Așa? Și am dormit toată noaptea acolo. Bună dimineața! Băi, și Mimi dispăruse, acum bag de seamă. Bine că te-ai întors, fata lui tata! Unde-ai fost? Păi cum mi-a fost până aici jos la râu să mă spăl pe mâini, pe față? Eu apă excelentă! Trebuie să recunosc că ești tare! Eu n-aș fi avut curaj! Băi, copii, stați așa, ascultați-mă. Strângem repede corturile. Deci nu se mai poate, trebuie să ieșim odată din pustietatea. Da! Gălăgia, lăsați-mă să mă concentrez. Ce? E clar. Ce? Încolo luăm. Încolo este nordul. Da! Haideți! Hai să strângem! Hai! Băi, ia stați, mă! Ce, mă? Stați, mă, puțin! Ce, mă? Băi, eu am auzit o mașină, mă! Ce? Ce mașină? Tu ești nebun? De unde mașină? Păi nu știu! Ba da, când ai zis tu că plecăm, am făcut eu așa! Vezi, mă, Mimi a făcut. Hai la strâns! Hai, pune-ți mâna! Hai! Nu mai pot, nici nu mai simt tălpile. Vorbești, mă, pe mine mă doare spatele, dar nebunesc! Stai, ia uite! Mamă, deci mie mi-e sete și nesimțită de pop, a băut toată apa! Să-ți fie rușine, popa, să-ți fie rușine! Lasă-l, mă! Americane, mai avem mult, că nu mai pot. Mă, dar tu ești sigur că ăsta este drumul? Nu cumva ți s-a stricat busola? Un moment. Ai dreptate, Nelule. Am greșit drumul, asta e. Trebuie să ne întoarcem, hai! Haideți, măi! Hai, nu vă mai plângeți atâta, haideți! Hai că te... Busola ta! Aoleu, mă, frate! Băi, fraților, mai luăm și noi o pauză, băi! Păi, americane! Ce-i ăla? Ție nu ți se pare cunoscut locul ăsta? Da, bă, uite susurețul! Păi asta-i puiarea unde am dormit noi azi noapte! Da! Băi, tu, pitule, mai dai jos! Bă, frate, Bela are dreptate, mă! Uite focul nostru! Da! Nu se poate. Aoleu. Băi, s-ar putea să aveți dreptate. Da, măi! Cred că mi s-a stricat busola.
Acu, asta e, s-a stricat. Ce vrei? Asta e, mă, asta e! Păi asta e, ce vrei? Vine iar noaptea și vine iar ursul! Ia stați, mă! Bă, fraților, și ce-i dăm de mâncare, mă, că nu mai avem nimic? Păi da! Și ursul ăsta ce mănâncă, mă, dacă nu mai avem mâncare? Mai taci, mă, cobe, mai taci din gură! Ce dai, mă, ce dai? Băi, fraților, atenție la mine. Uitați ce propun eu. Așa. De mâine ne împărțim în grupuri. Așa. Și cine găsește primul ieșirea spre civilizație, strigă la ceilalți. Dar de ce să strigăm? Am eu în bagaj aici niște trompete de petrecere. M-am gândit că poate la final o să facem o petrecere. Am aici baloane, confeti. Ia luați. Bravo, Adina! În sfârșit ai și tu ceva ce ne trebuie. Așa. Nu mai avem nici haine, nici mâncare. Ce mai contează? Este ultima noastră noapte în viață. Băi, Costelușule, ce o să se întâmple, mă, cu duba noastră după ce o muri? Pacienții mei o să rămână fără doctor. Dacă nu o să mai fiu eu, pe cine o să pună mă ăia șefă la magazin? Of, nu mai lamentați atâta, că nu o să ne mănânce pe toți. Ursul, dacă vine, o să-l mănânce pe Popa. De ce pe mine, domne? Eu am carnea tare. Băi, fraților, noi în seara asta trebuie să luăm o decizie foarte importantă. Cineva dintre noi trebuie să se sacrifice, adică să se lase pradă ursului. Americane? Îți place, a? Nu, mi-a început să-mi fie milă de ei. Hai să întrerupem jocul, să le spunem adevărul. Bă, tu ești nebună? Vrei să pierzi premiul pentru film? Bine, uite, noaptea asta o să fie lejer. Nici nu o să vină ursul. Ok. Ce mic dejun e asta, mă? Zmeură cu frișcă, mi s-a acrit de atâta zmeur. Și mie. Americane? De ce ai coborât din pat? Păi... Iar ești cu asta? Cine-i tipa? Alberta, ți-am mai spus, este fiica mea. Vrei să spun asta în fiecare zi? Fica ta. Da, dragă, e fiica mea. Fica ta. Bine. Ha. Nu, să vezi că azi trebuie să fim foarte atenți. Sunt mulți turiști, e duminică. Da, normal. Și zona va mirosi toată grătare. Mie îmi spui. Așa că trebuie să fim foarte atenți. Area prin care îi plimbăm se micșorează. Mie să nu dea nas în nas cu vreun turist. V-a plăcut desertul? Da, foarte mult. În proporție? Nu. Păi cum nu, din partea casei se poate. Nu, mă rog că... Băi, haideți deșteptarea, uite, s-a făcut dimineață. Hai, că avem mult de mers astăzi. Oasele mele. Băi, fraților, ce bine să te trezești viu! Suntem toți, da? Da. Ce bine, înseamnă că n-a mai venit ursul. Hai să strângem, luăm trompetele și căutăm ieșirea. Haideți. Și micul dejun? Ce mic dejun, bă, Popa? Zi mersi că ești întreg. Hai la treabă. Păi asta e viață fără micul dejun. Mai bine mor, domne, mor! Hai. Incredibil, băi! Mergem de atâta timp și nici urmă de șosea. Americane, trebuie să facem ceva, că altfel își dau seama de farsa noastră. Știu, ce crezi că nu știu? Acolo dau de drum, acolo dau de case. Știu ce trebuie să fac. Ia uzi, hai înapoi la corturi, că a găsit cineva drumul. Hai înapoi, hai până. Ia. Iauzi, ne cheamă, hai. Ce s-a întâmplat? Ai găsit cărarea? Nu ai găsit ceva? Nu, n-am găsit-o. Verificam dacă merge trompeta. Uite că merge, a? Eu nu mai vreau acasă, nu mai pot. Nici eu nu mai pot, am picioarele pline de bătături. Stați puțin, unde-i Nea Popa? Unde-i Nea Popa? Sper că n-a făcut chiar vreo prostie. Chiar, bă, frate. Americane, îl văd pe Nea Popa în vârful dealului, cred că a văzut drumul. Băi, uitați-l pe Popa în vârful dealului. Da! Stați aici, mă duc eu cu Mimi și îl aducem înapoi. Du-te, haide. Stați aici, da? Da, du-te, du-te.
facem? Asta e. Acum, dacă a văzut, a văzut. Trebuie să luăm de partea noastră, înțelegi? Da. Îl cumpărăm cu bani? Cu bani? Și ne continuăm jocul, n-avem ce face. Ok. Numai sper să nu ne trădeze, asta e. Ce să ai grijă, da? Popa! Băi, Popa, uite care e treaba. Americane, văd grătare. Din cauza foamei au început să am vedenii. Vedenii? Păi, da, Popa, ai vedenii, mă, băiatule. Mimi, tu vezi vreun grătar acolo? De unde să văd eu grătare? Ce-am nebunit? De unde grătare, Popa, ce ai? Oh, săracul de tine, hai încet, hai. Hai, ușor, ușor, nu e niciun grătar, Popa. Hai. Nu, nu te uita, nu te uita, nu-ți face bine. Hai. Oalea, cine m-a fi pus să plec de acasă? Mai bine mă lipseam. Ce-mi foame. Belu, ce e, mă? Vino puțin. Hai, mă, ce, mă? Vreau să-ți mărturisesc ceva. Zi. Cred că de la foame mi se trage, dar... eu simt miros de grătar. Măi, Costelușule. Ce? Și eu am aceleași simptome. Mai grav. Eu văd și fumul de la grătar. E clar. Suntem în aceeași fază. Și eu văd fumul. Costele, înseamnă că e foarte grav. Da. Dacă amândoi vedem fumul de la un grătar care sfârie doar în creierul nostru, ne trăim ultimele clipe. Adio, prietene! Americane, băi, uite-te la ei. Eu zic să-i hrănim, altfel ăștia o iau razna rău de tot. Adevărul că și eu m-am gândit. Știi cum facem? Mă duc până la hotel și cumpăr niște pești, înțelegi? Ok. Și dau drumul mai sus pe râu. Iar tu trebuie să-i anunți că vin pești. Vorbim de telefoane. Ok. Oameni buni! Da, ce? Da. Eu zic să nu ne panicăm. Trebuie să fim uniți și numai împreună vom găsi o modalitate de a ne procura hrană. Uitați-o, de exemplu, parcă am văzut niște pești în râu. Da? Pești? În susurețul ăsta de apă? Nu glumi cu noi! Stați mă puțin, mă, frate. Măi, eu zic să încercăm, n-avem ce pierde. Sigur! Hai să scoatem cuțitele, furculițele, să facem niște însulițe. Hai! Alo, Mimi? Ești gata? Fii pregătită că dau drumul la pești. Ok, recepționat. Ok. Ține-i. Atenție! Vine un banc mare de pești! Americane, le-ai dat drumul degeaba. N-au reușit să prindă nimic. Bine, lasă. Lasă că am altă idee. Marius, încă o găleată. Bă, nu sunteți buni de nimic! Trec sute de pești pe lângă voi și voi nimic, mă, nu prindeți niciunul. Păi de ce n-ai prins tu, mă, frate, dacă ești așa de bun? Da! Ia uite! Ia! Hai, ajutați-mă! Cine mă ajută să curăț niște pește? I-am prins în josul râului, băi! Bravo, americane! Ura! Avem mâncare! Ia dă-mă să văd, ia! Ia, Costelușule. Ia, de bun? E senzațional peșticul! Sau mi-o fi mie foame, bă, frate! Ce-i, pupa, te-ai necat cu vreun os? Bagă cu pâine, bagă cu pâine! De unde pâine, mă, că americanul n-a prins decât pește? Auzi, Mimi? Acum că sunt sătui, distracția trebuie să continue. În seara asta ursul va apare iar. Dar de data asta trebuie să fii tu. Mă duc să iau blana. Fugi. Cum e, băieți? E bun peștele? Nu-l prindeam eu. Dar să vedem ce facem mâine. Cred că va trebui să ne descurcăm numai cu fructe de pădure. Asta e, băi. Ursul, băi! Ursul! Nu vă speriați, e doar un pui de urs.
un pui de urs este și ursoaica. Și o să vină și o să ne mănânce pe toți. Da, da! Americane. Alberta! Auzi, nu ți-e rușine să mă lași singură la hotel și să te joci cu idioții ăștia? Ce hotel? Auzi, voi chiar că sunteți niște fraieri. Hotelul e la 3 minute încolo. Americanul își bate joc de voi cu fâța aia mică. Știi, cine-i fâța aia, a? Cu care te-a văzut, a? Pe cine faci tu, mă, fâță? Ce? Mimi! Puiul de urs? Mimi? Ia uite-mă! Tată, nu te enerva? Să știi că a fost ideea americanului și n-am absolut nicio legătură. Băi, Mimi! Vă arăt eu, Nelu și cu Costel pleacă la Munteniță și deodată o surpriză e și Lili în valiză! Pe urmă vine Bela care aduce umbrela. Mimia, Dina și Roxana au adus și ceai